Gata, dă-i. Salut! Salut! Faci ce duceți biliard, da? Ce mă? Filmează. Lasă și filmează. O spătare de la Inter în pula mea. Ia că pierdut genul ăsta. Vezi să rămân o pereche. De cum te-ai? Și te ia la altă. Care acolo în pula mea? Hai, Gordon, râd, că îți merg că vine. Dă-vă în pula. Nu-l închide, nu-l închide, nu-l închide, ține pauză. Dă-te în pula mea. Ia, dă-i cu tacul pe dă-ți tacul în el. Nu mă dă-te, nu mă se bat. Nu știi cu ei. Ia-l bă cu geapca. Hai mă, dar tu știi cum să continui să moară familia. Hai, bă, Gordon, ce ești cu ăsta? Știi că tu s-ar putea să moară, bă? Hai cu el. Doi la chit. Care om, băi, sau... Hai, Gordon, hai în două pic. Hai. Hai, mă, facem asta. Mai dau un pic, dacă vreți de la prietenii. Dau un burie. Gata, mă, fac. Hai cu Interul, hai Interul. Hai cu o dată, hai, bagă-te. Bagă-te, bă, că ești pula în gură asta. Da, dă-te.